e cu Adriana Laura și am 32 de ani. Sunt pacient al Clinicii Viena Medical de aproximativ un an de zile. Am avut probleme cu prolactina, a fost mărită de 10 ori și ulterior mi s-au făcut analize, după care am realizat că era o problemă cu un microadenom, prolactinom. Am făcut analize foarte multe, după care mi s-a recomandat să merg la specialiștii care se ocupau de problema în chestiune și am primit tratamentul adecvat în funcție de tot ce mi se recomandase prin rezultatele analizelor. Sunt foarte bucuroasă pentru că tratamentul a funcționat foarte bine și am trecut de la o mărire de 3033 la 33, adică s-a redus considerabil. Recomand Clinica Viena Medical pentru că sunt foarte profesioniști, este un mediu foarte curat, am apreciat foarte mult lucrul acesta și se poartă extraordinar de amabil.